They are even going to increase the pay of the clergy. Lenin defended the church until he came to power. Then tens of thousands of Christians die in concentration camps. This is madness. They are spitting in the face of Christ. Unui singur Dumnezeu. Așadar, will you not wash this sheep? sprijinul Partidului Comunist sunt binevenite. Este exact ceea ce Dumnezeul nostru consideră că trebuie făcut în aceste zile ale noastre. You do know that if I speak now, you will have no husband. Calea pe care ne indică și pe care a mers marele partid bolșevic, I don't need a coward for a husband. conducător Iosif Vissarionovici Stalin, este calea pe care și noi cu toții trebuie să o străbatem. Este calea colectivizării, calea electrificării, calea industrializării țării noastre. Scuzați-mă, aș dori să iau cuvântul. Scrie un bilet ca toți ceilalți și așteaptă-ți rândul. Da. Sau aș putea să cobor acum. Îl cunoști pe omul ăsta? Da, Richard Wurmbrand, pastor luteran, foarte respectat. Wurmbrand? Nu o să ne facă probleme, nu? Nu. Cred că susținerea unui reprezentant al Consiliului Mondial al Bisericilor ar ajuta. În continuare, îl vom asculta pe pastorul Richard Wurmbrand, luteran, reprezentând misiunea Bisericii Suedeze și Ordinul Mondial al Bisericilor. Dragi prieteni, ne-am adunat astăzi aici ca Sfânta Preoțime a lui Dumnezeu să preaslăvim numele lui Hristos, nu partidul. Comunismul i-a transformat pe frații noștri în martiri. Cum ar putea fi lăudat? Datoria noastră nu este să susținem puterile lumii care din și pleacă. Datoria noastră este să preamărim numele lui Dumnezeu, a tot Creatorul și a lui Hristos, Mântuitorul, care a murit pentru noi pe cruce. Iisus a fost retras. Iisus a fost batjocorit de cei care înțelegeau. Mai fă un miracol. Wurmbrand, ajunge. I-ai salvat pe alții și nu te poți salva pe tine? Ajunge! Miracolul a fost. Tăiați microfonul! Că deși l-au bătut microfonul și l-au imediat. cingiuit, Ajunge! Iisus îi da la Fu dragoste! Imediat! Iisus îi da la Ajunge! Tăiați microfonul! dragoste! Imediat! Figura sa, pastor! I knew where I was going. This type of kidnapping had become common. Ai ținut un discurs foarte interesant la congres. Cred că ai o grămadă de prieteni. Prieteni care te ajută. Nu? Poate facem o înțelegere. Tu îmi dai niște nume, îmi spui cum îi cheamă și poate te ajut și eu. Nu-mi place să te torturez. Dar poți să te împușcă.
domnule colonel. Spui că poți să mă împuști. Știu că poți. Pot. Dar dacă mă omor, eu mă duc la cel pe care îl iubesc. Există Dumnezeu. Și există viață veșnică. Dar noi nu suntem niște criminali, niște naziști. Noi vrem să trăiești. Și să suferi. Am să-ți fac cunoștință cu tovarășul Brânzaru. Tovarășul Brânzaru. Ai văzut vreodată o carceră? O să-ți placă. We were forced to stand in wooden boxes, only slightly larger than we were. Sharp nails were driven into every side of the box. We stood for endless hours, sometimes even days. I don't like to speak much about our horrific suffering. When I speak of it, I don't sleep at night. Zi-mă un nume, ceva. Hai, ia mai gândește-te tu un pic, hai. Până atunci îți arăt niște jucării. Asta e pentru măseluțe. I remember one pastor named Florescu. The communists wanted the names of his congregation. But he refused to betray his brothers and sisters. Zi cum îi cheamă. Numele, dă-mi numele! Zi-mi numele! E doar o chestiune de timp, tot ai să mi spui. Wurmbrand, fii rezonabil, viața ta nu e a ta. Viața mea nu mai e a mea. Mi-aparține. Mi-aparține. Eu aparțin lui Hristos. Mie mi-aparține, mie! Arde-l!
Lăsați-mă! Lăsați-mă în pace! Ce caut eu aici? Lăsați-mă în pace! Hai că e musafir. Ce? Alexandru! Ce cauți aici? Ce cauți aici? De ce l-ați adus? Sunteți de bun, de ce l-ați adus pe Alexandru? Nu, lăsați băiatul în pace! M-au luat cu forță! Lăsați băiatul în pace! E doar un copil! Hai! Nu pot să cred! Alexandru! Lăsați-l în pace! E un copil! Ia legați-vă. Nu, ia-o pe mine! Sunteți niște buni! Ia-o pe mine, lasă copilul! Alexandru! Vorbești, mă? Vorbește-mă! Lasă-l în pace! Vă spun! Lăsați băiatul în pace! E doar un copil! Aud! Nu! Nu mai da, vă spun tot, vă spun tot! Vă spun tot ce vreți să știți! Spun tot ce vreți să știți! Tată! Nu! Spun! Poate murim, dar eu știu că nu ești un trădător! Vorbește de Iisus cât de mult poți! Nu pot, Alexandru! Vorbește de Iisus cât de mult poți! Cât de mult poți! Ce ai zis, mă? The walls were covered with the boy's blood. But he died with the name of Jesus on his lips. Our dear brother Florescu was never the same after witnessing his son's death. Who could be? I began my nightly routine, beginning with prayer. Prayer, of course, was forbidden. Iar te rogi, mă? Asta e aia care a vorbit azi. Acum trebuie să te speli. Arunc în Dunăre. Unde-i Dumnezeu tău acum, a? De ce nu te-a salvat? Dar m-a salvat. Cu mâinile tale m-a salvat. Sabina broke 2 ribs when she hit the rocks in the Danube River that day. The women suffered greatly, and many died in the labor camps.
Iar te rogi, mă? Iar te rogi? Ești tâmpit? Băiatul tău nu mai are casă, nevastă ta e arestată! Viața ta e distrusă, mă, băiatule, și tu te rogi în continuare la Dumnezeul al tău, care nici măcar n-are chip! Pentru ce căcate mai rogi, mă? Pentru ce te mai rogi tu acum? Mă rugam pentru tine.